He is out cold, ladies and gentlemen. Băi, la bagi un puțit, ce dracu ai, mă, ridică-te că am câștigat! A belit ăsta coaja, nu cred că își mai revine și o să se ducă cât de curând, uite-l cum arată după meciul din RXFF. Fă, spune-mi unde-l operează pe Afinito, trebuie să fiu lângă el neapărat. Afinito este momentan în operație, nu poți intra pe PNV-ul. Bă, la bagiule, nu mai plânge că totul o să foie bine, Afinito e puternic. Taci, du-te dracu de gras și lasă-mă! Bă, ajutați-mă că se duce ăsta, ce dracu facem că nu mai are puls?